invidiază lumea, mă invidiază lumea, că am soare pe strada mea, am soare pe strada mea. Da, ui. Bă, da, ce faci? Bine, m-am trezit și eu, dar tu? Bă, da, nu mergi și noi la un grătar? Ce ai, așa dimineață? Ce ai, ui? E 11:30. Hai că mă îmbrac și vin. Hai la 2 la Petrom. Ce faci? Bine. Bă, ce am știi glumi pe secundă? Bine, ui, hai la grătar. Hai că vin. La 2 la Petrom. Băi, ce faci? Bine, fac condus acum. Băi, dar hai la grătar. Unde? Când? La 2 la Petrom. Hai că am decolat. Băi, dar ce faci? Bine, ascultam niște muzică. Băi, dar hai la grătar. Hai, când? La 2 la Petrom. Hai că vin. Bă, dar ce fac ăștia de nu mai vin? Bă, dar ăștia merg cu spatele. M-am săturat să știu. Eu adică vin. Hai să mergem. Tot nu se aprinde. Eu zic să mai pune niște paie. Mai pune câteva. Da hai măi că mi-e foame. Stai așa că nu se râde cu foc. Bă, începe să ardă sau mi se pare mie? Da ui, acolo arde. Valeu! Wow! Oh! Cine este oare acesta? Și pare ce vrea. Urmărește următoarea parte și vei afla.